Mașini cu Luci Popa începe. Ia zi, vericule, ce-i facem? Vreau ca bijuteria mea să ajungă pe mașini cu Luci Popa. Adu-o la service să o facem să pară mașină de om realizat. Gata, frățic. Este un motor Puternic rău de tot. destul de... Power VR1 9 TDI, urci cu el pe munte de n-ai treabă. Ce faci dacă deții Lamborghini? Păi ce să faci? Iei monococa din aluminiu, Audi Space Frame se numește, culmea. Iei motorul, îl modifici, îl numești Audi V10, îl pui și pe Lamborghini, dar să se numească Lamborghini V10 acolo, chit că e același lucru. Iei tot ce înseamnă suspensie, iei tot ce înseamnă platformă, iei tot ce înseamnă materiale ușoare și îți faci și tu propriul supercar. Ăsta este ultimul Audi R8 pe benzină, pentru că viitorul va fi electric. Asta este. Uniunea Europeană e dilie. N-avem ce să facem, dar poate pe viitor vor fi salvate pentru că grupul Volkswagen lucrează la combustibili sintetici. Costă 50 de lei litru deocamdată și sunt experimentali, dar emit exact atâta CO2 cât se extrage din atmosferă pentru a face acel combustibil. Până atunci, Audi R8 V10 Performance 4 Spider, modelul facelift. Și da, a existat și o versiune electrică de la pre-facelift, s-au vândut, nu știu, undeva de 100 de bucăți. Nu le-a vrut nimeni. Clipa în care o să moară mașinile astea, o să fie o zi tristă. Apropo, mașina asta e de închiriat. Marian Raicu pe Instagram și vă las eu celelalte linkuri în descriere. Deci, dacă vreți să mergeți și voi cu ea, eu vă recomand până nu le interzic. Ok, pe scurt, la facelift, cele 3 sloturi de sub siglă, grila ceva mai mare, prizele de aer ceva mai mari, farurile au rămas în esență aceleași, doar că acum, pentru că grila se extinde puțin, pare că s-au mărit și ele. LED standard, laser opțional. Primul R8 a fost prima mașină din lume care a avut faruri cu LED și acum toate au. Putea să fie prima mașină cu multe alte chestii. Puteam să avem V10 pe Logan acum, dar n-au vrut ei. Așa arată din față R8-ul facelift. Nu știu, dar dacă e să mă întrebați pe mine, Spider-ul arată ceva mai bine decât versiunea Coupe. Niciodată nu mi-a plăcut cum a arătat R8-ul Coupe, nici măcar noua generație, a doua. Jante pe 19 în standard, pe 20 opționale, fix cum are mașina asta, 245-30 pe față, 305-30 pe spate, frânele ceramice opționale, suspensia magnetică adaptivă, tot opțională este și ea. Mașina asta are toate opțiunile, inclusiv carbon în față, carbon la prag, carbon pe oglinzi, carbon pe side panel și side panel e unul singur la Spider, pentru că mașina arăta un pic ciudat prima generație. Side panel-ul a fost împărțit în două bucăți. La Spider, una din bucăți și-a luat la revedere pentru că mașina are un design ceva mai curat, exact așa cum o vedem. Carbon, uite-l aici, carbonara pe eleron. Evacuările duble, rotunde, erurile și RS-urile au două evacuări duble. Dacă ne uităm un pic atent, evacuările astea sunt de fapt 4. Ei bine, la facelift au pus filtrul de particule în Europa, că în America încă nu. Și au pus și soft limiter la 3000 de rotații pe minut. Dacă vrei una care se audă mai bine, ia-ți spre facelift sau pune naiba o evacuare, fă un soft, elimină-i limitatorul, pentru că nu ai ce să cauți cu un soft limiter pe unul dintre cele mai bune motoare de pe acest pământ. Difuzorul și el este din fibră de carbon și urmează să vă arăt semnalizările. Culmea, luminile de zi au forma asta de L, dar semnalizările, din câte văd, nu sunt până jos. Practic ai doar o dungă de semnalizări dinamice. Și dacă ați văzut Men in Black 1, mi se pare că mașina are botul de extraterestru la gândac, care e bad guy în primul Men in Black. Și în Europa, semnalizările pe spate sunt tot dinamice, în America sunt roșii și dinamice, însă stopurile diferă cu totul pentru că trebuie să se aprindă și altă bucată. În America ai o legislație care îți spune că trebuie să ai o suprafață minimă ce se aprinde tot timpul. Dacă ați văzut clipul meu cu Land Cruiser-ul, am mai explicat eu chestia asta o singură dată. Dar la noi semnalizările dinamice sunt absolut superbe. Ce e trist este că nu vezi motorul la Spider, dar vrei să-l auzi? Atunci nu-l mai vezi.
Asta e cheia de Audi. Bine, de orice cheie de Audi, dar ce e mișto este că aici unde ai portbagajul este un aeropt și portbagajul este în față, la fel ca la orice aeropt. Atenție la detalii, îmi place. În rest, cheia e de A4, să zicem. Ia fiți atenți aici. Pentru că mașina este un cabrio și de fapt pentru că este un Audi, geamurile coboară din cheie. Da, dar ia fiți atenți aici. Dacă știți că la mașinile fără rame la geamuri, în momentul în care ai geamul ridicat și apeși pe buton, geamurile coboară. La aeropt, dacă ai geamurile coborâte, ele se ridică. Sincer să fiu, nu știu motivul, dar sigur nu este ca să te ții de geam. Noi avem geamuri duble și gurile de aerisire în lateral se află în ușă, așa cum se mai întâmplă la alte supercaruri, printre care și nou Ford GT pe care l-am filmat și pe ăla. Bun, Bang & Olufsen opțional, dar nu asta voiam să vă arăt. Asta voiam să vă arăt Audi Sport și pragurile cu aeropt. Am intrat în mașină doar să sting avariile. O să continuăm cu restul mașinii imediat. Aeroptul are suficient de multe în comun cu TT-ul, printre care capacul rezervorului metalic, care la asta e de plastic. Nu mai metalic, e plastic. Da, sistem similar Easy Fuel celor de la Ford. Nu poți să bagi diesel în mașina asta oricât de mult ai încerca. Însă ai 80 de litri la un consum de 20, 400 de litri. Dacă mergi un pic mai încet, proprietarul a scos 14 cu ea și dacă vrei și tu să o închiriezi, poți să testezi consumul, te duce în 500 de kilometri. Nu e rău, tot mai bine decât multe electrice din ziua de azi. Nu că aș avea ceva cu electricele. Pentru mașinuța asta făcută în Germania, trebuie să plătești undeva la 200.000 de euro. 200 și ceva pentru versiunea decapotabilă. Fiind decapotabilă, asta înseamnă că mașina trebuie un pic ranforsată. Deci față de versiunea cu tracțiune spate, pentru că da, poți cumpăra două versiuni cu tracțiune spate, VZC-le rear-wheel drive normal și VZC-le performance care se fabrică, la normal nu se mai fabrică. Dar nu ne concentrăm asupra asta. Vreau doar să spun că există și versiuni cu tracțiune spate. 1775 de kg la gol, aproape 200 de km, de 200 de kg, 185 în plus față de cupeul cu tracțiune spate. Eu aș lua decapotabila cu tracțiune spate dacă ar fi să mă întreb pe mine, dar toată ranforsarea aia este în parbriz, în uși și este practic pentru siguranță. Monococa din aluminiu este atât de rigidă și șasiul e atât de bine făcut încât mașina nu pare compromisă atunci când conduci, dacă știi să simți diferențele astea. Eu am condus și aeroptul normal și aeroptul decapotabil, diferențele nu sunt atât de mari. Ce drept, aia era versiunea pre-facelift, care avea o direcție ceva mai nerapidă, mai lentă, putem să o spunem. La asta am îmbunătățit un pic direcția să fie ceva mai rapidă. N-am îmbunătățit feeling-ul, o să vedem la proba de condus, dar aia e. Ce am mai îmbunătățit? Am îmbunătățit power delivery-ul, adică sistemul de tracțiune integrală quattro, care este acum un pic mai mult rear biased, adică transmite un pic mai mult cuplu către puntea spate să fie mașina un pic mai distractivă. Pe față avem un diferențial răcit cu apă și pe spate avem un diferențial cu alunecare limitată, care este pasiv și ei spun că asta împreună cu noua direcție fac mașina ceva mai distractivă. Dacă vrei mai multă aderență, dacă îți place să mergi pe circuit, Pilot Sport Cup 2 sunt opționale, dar mașina vine cu 4S-uri. 4S-urile sunt, cred că, cele mai bune anvelope de stradă pe care le poți achiziționa pe mașină până apar 5S-urile. Poți să mai ai și o bară stabilizatoare din fibră de carbon care mai reduce greutatea cu vreo 2 kg. Asta dacă vrei. Cam atâta pe partea de șasiu. O fi el, fratele, mai lipsit de simț de umor al lui Huracan, dar mașina asta e tot un Audi. Adică are suport pentru scaune de copii în față, iată, se vede acolo. Iar dacă motorul e pornit și tu ești cu cheia din buzunar, îți pune o întrebare retorică. Hey, is the key still in the vehicle? Tu nu poți să-i răspunzi, că ea nu știe română sau germană sau engleză, nu poți să-i dai ok. Nu, n-ai cum să-i răspunzi. Îți zice, it's the key still in the vehicle? Ceva gen, auzi boss, mai e cheia în vehicul sau nu? Gen, oprește-și tu motorul. Mi-am uitat telefonul în mașină. Și dacă ai mașina încuiată și faci așa cum fac eu, nu se deschide. Deci n-au cum hoții să te deschidă, chit că tu ai cheia lângă tine. Dar dacă ai cheia lângă mașină, sau pardon, în mașină, nici așa nu se descuie. Evident, dacă nu mai ai cheia, mașina recunoaște că n-ai cheia și nu se descuie. Așa că fiți fără griji. Doar o să vă scuipe în mașină, nu o să vă și intre în mașină. Dacă ai un aeropt coupé normal, aeropt Spider normal sau cu tracțiune spate, atunci nu ai sau ai eleronul mobil. Dacă ai performance-ul, atunci ai un eleron fix. Iar la Spider e valabil acest fapt pentru că nu ai buton în interior
de descuiere sau de ridicare eleron. Așa că ai eleronul fix din fibră de carbon, dacă plătești pentru el să fie din fibră de carbon. Undeva pe aici se întâmplă toată modificarea unui Aerob Coupe față de Spider. Și nu sunt multe Spider-uri, de asta am și ales să filmez mașina asta. Ok, nu poți să vezi motorul de capotă. Avem un gemuleț aici. Ăsta este deflectorul de vânt care funcționează cu acest gemuleț pe post de deflector de vânt. Atunci când capotezi mașina, și o să o arătăm imediat cum se capotează, gemulețul ăla chiar te ajută. Alt lucru, lipsește un side panel față de versiunea Coupe, dar lipsește și un gemuleț. Aerobul Coupe are un gemuleț aici pe lângă uși, care arată foarte stupid atunci când mașina este deschisă, cu ușile deschise. Și ai și un mini montant aici pe post de suport, probabil. Ideea este că Spider-ul arată mult mai bine din punctul ăsta de vedere. Hai să o decapotăm. Să o capotăm, evident, să o capotăm și să o decapotăm după aia. Ok, am capotat-o eu din greșeală fără să dau rec, așa că o decapotăm întâi. Cum a fost unghiul? Na, soft limiter. Păcat. Păcat de motorul ăsta. Și acum, hai, invers. Proporțional. Ați mai văzut decapotare și din interior și din exterior în același timp? What does this button do? Deschide capota. Apropo, același sunet e și în Lamborghini. Și e enervant. E enervant. Bă, ce frumoasă e din față. Acum, deschidem capota. Capota cu tot cu aripi. Ei, capota asta, aluminiu, capota asta, dacă o îndoi, ai belit-o. În sensul că nu poți să o îndrepți sau să o revopsești doar o aripă, trebuie să o faci pe toată. Mai e și joasă. Cel mai simplu este să-i pui un PPF, Paint Protection Film, pe ea și să scapi de orice grijă. Deci, cam așa arată capota, care e de fapt portbagajul. Avem o mochetă destul de drăguță, o mochetă destul de frumușică, lichidul de parbriz, ștergătoarele și un volum al portbagajului de 112 litri, care nu poate părea mare. Însă, ia fiți atenți aici. Aerobt, asta o dată, și cred că spuma din extintor a luat o rază. De unde din extintor? Asta e spumă pentru cauciucuri. Spuma de la cauciucuri, de la căldură, cred că a ieșit și a murdărit această gentuță. Aia nu e nicio problemă, asta se poate schimba. Dar gândiți-vă în felul următor. Asta poți să o iei pe post de servietă și să o furi și să, nu știu, te duci la școală cu ea, la muncă cu ea și să te lauzi că ai un Aerobt. Nu vă dați seama ce căldură iese din el, din motorașul ăsta. Gata, unul dintre cele mai bune motoare din lume. Ia uite-l, abia dacă se vede. Scrie doar V10 FSI. O să vorbim despre el la proba de condus, pentru că deja nu mai avem lumină și trebuie să mai prindem lumină să o și conducem. Dar dacă vreodată ați fost curios să vedeți cum se deschide capota la un Aerob Spider, ia uite-o. E cam degeaba. Măcar poți să verifici uleiul și să ai acces la filtrele de aer. Destul de rare pe Aerob sunt scaunele electrice. Tată, ce chestie, dacă o dai la maximum într-o parte, dacă o dai la maximum în spate, după aia îți ridică. De parcă atunci când ești înalt vrei să stai sus, nu jos. Foarte rare scaunele astea confort pe Audi Aerob. În rest, interiorul are bucățele de Audi, cum ar fi aceste butoane, butoanele de pe volan, mai puțin Drive Select, Performance Mode, Start Stop și, uite-o, n-are buton pentru evacuarea opțională. Păcat, probabil că aia s-ar fi auzit un pic mai tare sau aia era doar în America. Dar nu, eu cred că avem o evacuare opțională și la noi. Nu are butonul. Interesant, acum l-am observat. În rest, butoane de Audi, Virtual Cockpit de Audi, doar aici, nu mai avem alt ecran. Ce e mișto e că ai Apple CarPlay și Android Auto aici. Dar dacă îi dai View, ai aici frumos tot felul de informații. Ia să vedem, navigația e, asta e. Dai View, răspunde bine. Stepul Bang & Olufsen se aude bine, nu că ai stat să-l
asculți, padelele sunt de plastic, volanul e subțire cum trebuie cu decupaje, e și teșit. Fibră de carbon opțional aici, climatizarea care e foarte mișto pus aici, 6 butoane, una dintre cele mai intuitive vreodată. Au rămas la USB-A, nu s-au chinuit să pună USB-C, că ar fi fost prea greu, prize de 12V. De ce spun că ar fi fost prea greu? Pentru că mașina asta o să fie scoasă din producție și celelalte produse ale grupului VAG au USB-C-uri. Wireless charging, start stop off, SP off, avarii, senzor de parcare. Schimbătorul ăsta care zici că e capul lui Iron Man. Nu știu că Iron Man a avut Audi E-Rob, dar chiar așa seamănă. Uite, sau arată ca Sid din Ice Age. Ăștia sunt ochii, ăsta e nasul, sunt dinții și asta e restul gurii. Dacă mai desenezi aici două cerculețe, ai ochii. Acum, dacă ești în parc și o treci în drive, dispare P-ul, nu mai există parc. Simplu, volum, next song, previous song și așa mai departe. Tot ce se controlează de aici este pe ecranul principal, deci poți să controlezi ecranul și de la volan și de la aceste butoane. Frână de parcare electronică, deflectorul de vânt, ăsta cum îi zice, decapotare și decapotare, quattro, și dacă ai versiunea cu tracțiune spate scrie rear wheel drive sau RVS, depinde cum, așa. Torpedoul este încuiat cu cheia și nu o să-l deschid acum, probabil proprietarul are ceva acolo și ce nu vrea să văd. Scaune încălzite sau cei care urmăresc shorturile mele, buci calde. Și aici mai avem un spațiu de stocare și ăsta încuiat, nu o să-l deschidem. Și suporturile de pahare care se deschide aici, uitasem. Și o chestie interesantă, la pre-facelift se deschideau până aici, cred. Că eu am văzut că doar la facelift se deschid până aici, dar la pre-facelift se deschideau până aici și aveai niște probleme. Așa poți să ai fie cotieră, fie pahare. Dacă ai doze de Red Bull sau ticle mai mari, o să dai cu cotul în ele. Așa că eu îți recomand să bei înainte să conduci, evident nu alcool. Ce să mai. Aici avem comenzile pentru garaj, luminile. Ia, sunt cu touch sau sunt ca la MQB Evo-uri fără touch? Da, astea sunt cu touch. Da, sunt cu touch și cu touch ceva puternic. Ca la orice supercar avem niște parasolare absolut hilare și cam asta este interiorul lui E-Rob. Nu pot să spun că mă miră că e mai ieftin decât interiorul de Lamborghini Huracan. Interiorul de Lamborghini Huracan e ceva mai spectaculos, dar ce pot să vă spun e că e mai confortabil în mașina asta. Acum, tempomatul, dacă nu mă înșel, e simplu, nu este adaptiv cu lane keep assist. Nu poți să pui asta pe E-Rob, sincer nu știu de ce ai vrea așa ceva. Iar acum, hai să mergem să o conducem. M-am gândit să fac această probă de condus decapotată, doar că aveam prea multe turbulențe, așa că am dat jos gemulețul ca să auzim motorul. Ăsta e avantajul la E-Rob Spider, pentru că poți să auzi motorul chiar dacă mașina este capotată. Și acum ajungem la piesa de rezistență a acestei mașini. Și asta nu e nimic. În spatele meu, longitudinale posteriore, cum ar zice italienii, se află una din minunile inginerești în ceea ce privește motoarele. Eu am un motor preferat, sau, mă rog, un tip de motor preferat, V10, M5, Carrera GT, LFA, Viper, Audi, Lambo. Nimic nu se compară cu sunetul unui V10. Iar aici avem 5204 cm cub, 90 de grade, injecție directă, carter uscat, distribuție pe lanț, injecție directă, wow, și un rev limit de 8700 de rotații pe minut. Rev limit mare, păcat de filtrul ăsta de particule. La 8700 de rotații pe minut, pistoanele circulă cu 26,9 metri pe secundă. Incredibil, asta e viteza cu care merge pe secundă, 26,9 metri pe secundă. Puterea dezvoltată la 8700 de rotații pe minut, la 8000, pardon, 620 de cai putere, 580 Nm, chiar dacă sună a 3 litri diesel, pentru un motor aspirat de cilindre asta e bun cuplu. Livrarea puterii e liniară.
E constantă, răspunsul e instant la pedală. Și într-adevăr e altceva. 3,2 până la 100 nici nu contează. 329 dacă vrei, 330 ia-ți versiunea coupe. Nu mă interesează cifrele. Nu contează cifrele, nu trebuie să impresionezi pe nimeni. Asta e o mașină de senzații. De senzații. N-avem lift kit, înseamnă că peste dâmburi vom merge încet. Mașina e destul de confortabilă cu Magne-Ride-urile astea. Suspensia e bună, filtrează bine, direcția e mai rapidă, se simte asta, însă mă simt complet deconectat față de roțile de față. Nu există nicio relație de prietenie între mine și roțile față. Direcția e foarte tare, foarte rapidă. Problema este că atunci când ești dintr-un viraj tare, mașina a devenit mai jucăușă, tinde să fugă de fund. Iar tu când vrei să ești într-un viraj, mașina tinde să fugă. Asta nu e bine, pentru că tu nu simți. Ce-i drept, te ajută mașina, sistemul de tracțiune integrală e bun. Are și un sistem care te ajută să mai ții un pic glisadele, te mai ajută cu ele, să nu pari chiar noob. Dar dacă ai o direcție mai rapidă, ce drept nu e la fel de rapidă ca la Ferrari, dau un exemplu, poate e mai rapidă decât la unele Porsche-uri, dar nu decât la noul GT3. Poate nu e la fel de rapidă precum este la Huracan, să zicem, dar totuși e ceva special. Asta dacă nu vrei feeling, dacă vrei feeling atunci da sol. Acum hai să vedem pe viraje. Pentru că au încercat să elimine puțin subvirarea și mergând pe întuneric prin pădure pe aici e ceva mega special. Frânele ceramice, 380 mm pe față, 356 pe spate. Dacă vrei să frânezi lean, normal e ok, dar dacă vrei să te înfigi în pedală, păi atunci pregătește-te să scadă GoPro de pe cap, pentru că mașina asta e altceva pe frâne, chiar dacă e mai grea decât alte modele. Acum, cutia se manevrează de la padelele astea de plastic care mie nu-mi plac. DL800-le, cutia de pe Huracan, de aceea schimbă repede, schimbă fulminant, nu schimbă PDK GT3 Fast, dar e pe acolo, e undeva pe acolo. Imaginează să mergi noaptea prin pădure să vină chestia asta, să te depășească cum e. Cum e? O senzație foarte, foarte ciudată, pentru că eu am mai tras odată proba de condus, dar mi s-a stricat GoPro-ul și acum trebuie să o fac pe întuneric. Și acum nu știu dacă mai spun tot ce am spus la prima probă de condus, că era mai mișto. Ținuta e neutră, n-aeruliu se simte un pic mai grea decât cupeul, dar nu foarte mult. Adică cei care nu au experiență nu vor simți asta. Nu există senzație prin care poți să exprimi, sau nu există cuvinte prin care poți să exprimi ce se întâmplă cu mașinuța asta. Chiar nu există. Deci că ești într-un tunel și mergi și nu se mai oprește. Mașina este ceva mega. Mega, mega, mega. Și dacă n-ai faza lungă aprinsă pe aici, nici nu știi cu ce viteză să mergi, pentru că nu știi ce ți-ar putea sări în față. Volanul. Deci pe lângă deci poziția la condus e ok. Scaunele sunt confortabile, au susținere laterală, vizibilitatea e bună, peste tot nu e nicio problemă. Dar volanul ăsta este același volan de pe Lamborghini Urus, ceea ce înseamnă că nu ai decupaje suficiente și padelele sunt un pic prea depărtate de mâinile tale. Mâinile tale dacă sunt mici ca ale mele. Dacă le ai groase și lungi și așa mai departe, ia-ți BMW. Dar
ca după ce conduci mașina asta mult timp și rapid, să-ți obosească puțin mânuțelele. Incredibil. Acum eu nu pot să-i mai dau și să vă mai arăt cum am putut când era lumina afară, pentru că nu mai am nici curajul din întuneric. La 5-a ți-mi dat adevăr e neutră, dar dacă te dai la ea o să fugă un pic de cur. Probabil că stând în față, mult în față, când împingi mașina simți limita, nu în volan, că n-ai steering în direcție, dar simți cum mașina vrea să subvireze, că toate audiurile subvirează la început, după aia cum pleacă de cur, doar că nefiind tu, mai ales eu că sunt mic, pe puntea spatele pleacă undeva din spatele tău, nu pleacă undeva de sub tine. Senzația e un pic ciudățică. Mă simt ca un animal de pradă noaptea. Așa mă simt cu mașina asta. O simfonie. Aș putea să... Aproape putea crede că motorul ăsta e italian. Aproape. Însă mă simt precum Andrea Bocelli. Așa mă simt eu acum. Și cu asta am încheiat a doua probă de condus, că prima nu mi-a ieșit. Mulțumesc pentru atenție. Mulțumesc că vă uitați la mine. Toate audiurile au această lipsă de suflet. Chiar și asta până într-un anumit punct. Punctul ăla se numește 7000 de rotații pe minut. Se numește V10. Se numește faptul că au cumpărat Lamborghini și au făcut ceva pentru ei. Mașina asta va deveni un obiect de colecție pe viitor. Acum, cât de în viitor, asta nu pot să știu. Dar ce-i drept este că trebuie să o luați, să o turați, să băgați benzină și să vă trăiți viața. Luați-o, închiriați-o, faceți ce vreți cu ea. Eu mi-am făcut treaba, mi-am făcut clipul pentru voi. Vă mulțumesc mult pentru atenție. Nimic nu se compară cu un motor aspirat natural. Toate sunt aspirate, dar denumirea corectă e atmosferic. Nimic nu se compară cu un V10. Eu am fost Luci Popa. Ne vedem data viitoare, ne vedem în comentarii, v-am pupat.